Bună ziua, dragi prieteni! Suntem Raluca și Viorel. Majoritatea ne știți mai mult datorită posturilor pe care le punem pe Facebook, dar sunt și persoane aici care ne cunosc foarte bine din copilărie. Am vrea să ne prezentăm ca să înțelegeți de ce suntem atât de pasionați de sănătate. La 17 ani jumate am suferit de sindrom nefrotic pur, o boală care se manifesta practic prin faptul că rinichii nu mai funcționează cum trebuie. Pe o perioadă de 3 ani de zile am făcut tratament cu cortizon în cantități uriașe și am fost internat prin spitale mai mult de 9 luni de zile. Am fost norocos căci organismul meu fiind tânăr a răspuns la tratament și rinichii au început să funcționeze. Totuși, doctorii mi-au spus că funcția renală este restabilită în proporție de 75%, ceea ce impune un stil de viață mai precaut. La 20 de ani, chiar cu această experiență, nu conștientizam foarte clar pericolul de moarte în care mă aflasem. Însă, încetul cu încetul, am început să înțeleg că sănătatea este un cadou pe care dacă nu îl menținem și nu avem grijă de el, se deteriorează și poate ajunge într-un punct în care procesul este ireversibil. Și astfel am început să mă educ în a înțelege mai bine impactul nutriției și a stilului de viață asupra energiei și stării noastre de sănătate. La un anumit moment special din viața mea, drumul meu s-a intersectat cu al dragii mele soții Raluca. Prin ea am cunoscut USANA și beneficiile produselor lor. În România lucram la bancă și în paralel aveam o afacere proprie, fiind asociată cu o companie europeană. În Canada, la început nu am găsit nicio companie care să-mi inspire încredere din punct de vedere al credibilității. Dar aflând de USANA, am fost impresionată de standardele lor de calitate, dedicarea lor pentru inovație și cercetare și grija extraordinară pe care o au față de sănătate. Lui Viorel i-a luat câteva luni bune ca să digere și să analizeze toată informația și în cele din urmă s-a decis să încerce produsele. Eu aveam deja în acel moment un stil de viață pe care îl consideram sănătos, având grijă la ce mâncam, dar am înțeles că asta nu este chiar totul. În momentul de față avem aproape 5 ani de când folosim produsele USANA, fie că sunt vitamine, alimente sau produse de îngrijire a pielii și rezultatele sunt vizibile. Avem energie pe toată durata zilei, răceala se prinde greu de noi, digestia ni s-a reglat enorm datorită multor lucruri pe care le-am învățat și le aplicăm, greutatea este sub control și după cum vedeți suntem în formă maximă. Părinții, frații și nepoții le consumă de ani de zile, precum și mulți dintre prietenii noștri. Dacă sunteți sportivi sau persoane cu un stil de viață foarte ocupat sau pur și simplu interesați în nutriție, dacă căutați vitamine de înaltă calitate, dacă sunteți în căutarea unui sistem ce vă poate ajuta să slăbiți, batoanele și shake-urile USANA sunt create având la bază alimente necontaminate, bazate pe ulei de nucă de cocos și nu numai, cu un indice glicemic extrem de scăzut și vă pot ajuta enorm în tranziția de care aveți nevoie către un stil de viață sănătos. Noi vi le recomandăm călduros, căci cu siguranță vor crea o schimbare pozitivă în sănătatea dumneavoastră, așa cum au creat și în viața noastră, precum și în viața mii și mii de alte persoane. Încheiem aici urându-vă numai bine și multă sănătate! La revedere!